Este deja o tradiție ca elevii de la Colegiul Național Pedagogic Carol I să participe la proiecte pentru schimb de experiență în Olanda și nu numai. La sfârșitul lunii septembrie, 7 caroliști, coordonați de profesorul Irina Vlădescu, au fost în Țara Lalelelor în cadrul unui proiect Erasmus, iar experiența trăită aici a fost una pe măsura așteptărilor. Obiectivul a fost acela de a prezenta tradiția și istoria țării și de a socializa. Eu, la 27 septembrie, am avut ocazia să însoțesc un grup de elevi de la colegiul nostru într-o deplasare în Olanda pentru a participa la activitățile proiectului internațional Youngsters of Today, Europeans of Tomorrow, Let's Talk. Acest proiect a fost organizat de Fundația Olanda-România, așa cum am menționat, s-a desfășurat la Haga. Dintre țările participante pot să menționez Bulgaria, Olanda, Macedonia de Nord, Slovacia, Islanda, Grecia și Elveția. Dintre subiectele abordate în cadrul activităților au fost vizate drepturile omului, multiculturalitatea, diversitatea. Alături de caroliști, în cadrul proiectului au participat elevi din mai multe țări europene. Timp de o săptămână au fost organizate diferite activități culturale și educative în care s-au legat prietenii și s-au învățat lucruri noi. Ca participant al proiectului pot spune că a fost o experiență destul de unică. Nu cred că am experimentat ceva, așa ceva în viața mea. Ca și niște puncte cheie ale proiectului pot spune că activitățile s-au bazat și pe formalități și pe informalități. O să las colegii mei să vă spună multe, dar în principiu eu spun că structura proiectului și în general toată atmosfera a fost una prietenoasă și una care chiar merită experimentat o dată în viață. Ești pentru prima dată în Olanda? Nu, am mai fost și în niște delegații administrative, tot așa cu școala. Dar în cadrul proiectului, acesta Erasmus, da, este prima dată când particip. E prima oară când particip în, într-un proiect, într-o deplasare europeană și am fost foarte entuziasmată despre acest proiect și am fost tare surprinsă să văd cât de prietenoși sunt persoanele, cât de prietenoase sunt persoanele de acolo și m-au surprins modul în care vorbeau și cât de drăguți erau și atât. A fost prima mea dată când am participat în acest proiect. Ce scop a avut acest proiect Erasmus? Să ne dezvoltăm abilitățile profesionale și să comunicăm cu cei din alte țări și să aflăm mai multe lucruri despre culturi diferite. Am avut ocazia să particip în acest proiect pentru prima dată și a fost o ocazie extraordinară pentru mine, deoarece am avut oportunitatea să creez legături profunde cu studenți în alte țări, să participăm în activități de grup, iar în fiecare echipă membrii erau de naționalități diferite și acest fapt ne-a provocat să comunicăm eficient, iar prin interacțiunile zilnice am avut ocazia să împărtășim aspecte despre țara noastră și să depășim anumite stereotipuri negative care nu reflectă neapărat realitatea. Acest proiect ne-a ajutat foarte mult să ne dezvoltăm, ne-a deschis noi orizonturi. Am reușit să facem față unor activități mai complexe și să fim mai încrezători în sine. În acest proiect am avut ocazia de a mă dezvolta pe plan personal cât și pe plan profesional. Pe plan personal am legat multe prietenii și am putut să compar modul de trai al meu și modul de trai al celorlalți elevi din țările mai dezvoltate. Pe plan profesional mi-am îmbunătățit competențele de comunicare în limba engleză și am dezbătut diferite subiecte precum drepturile omului. Acest proiect m-a ajutat foarte mult să mă dezvolt, cum a spus și colegul meu, atât pe plan profesional cât și pe plan personal. Am legat foarte multe prietenii și câteva cuvinte cheie ale acestui proiect pot spune că sunt diversitatea. Munca în echipă a fost foarte importantă și mă bucur că am avut ocazia să particip la acest proiect. De-a lungul anilor, caroliștii s-au făcut remarcați prin derularea unor proiecte educaționale, burse Erasmus și participări la diferite activități organizate sub egida unor parteneriate internaționale.
Mărturie a acestor activități stau medaliile, trofeele, diplomele, fotografiile și articolele din presa vremii expuse în Muzeul Proiectelor Europene din cadrul Colegiului Național Pedagogic Carol I.